Știți că de dimineață Madu era foarte încântat că o să mergem la un loc de joacă în Brașov. Locul de joacă se numea Superland. Era cel mai mare loc de joacă din Europa. Era imens, super, de altfel de-aia am și venit la munte pentru a le crea lor amintiri, că noi știam că nu o să ne relaxăm și nu o să ne odihnim cu două baterii Duracell în casă. Între timp, sala Decizia ne-am împărțit, noi fiind un grup foarte bine organizat, ne-am împărțit în două tabere, una cu Mario, care dorea cu totul și cu totul altceva, gen să-și mai cumpere câteva jucării, și eu cu soțul am luat-o pe Medea și am zis, ok, mergem la un loc de joacă, în principiu destinat tuturor vârstelor de copii, dar cu precădere pentru cei așa micuți, până la 7-8 ani. Deja Mario e să se cațe, să facă catacombe, deci. Și